Explicați-mi și mie, vă rog eu, cum mama lui Hector îmi pun alt server. Cum mama lui Hector îmi pun? Pe ăsta dacă mi-l șterg, aia e. Nu știu ce să... Nu mă lasă. Cum? Cum? Doamne. Cum îmi fac alt server? Bad guess. Configură privat server. Privat server. Steli Sprunchi Gata. Mi-am făcut și serverul. Da. Uite așa.